ca haide, orice frumoasă melodie din instrument, îți melodia și acolo o să treacă și la un moment dat. De-abia așteptăm tortul și cu cremă de la televiziunea copiilor. Vrem și noi să mâncăm! Nu, numai adulții mănâncă. Tortul pe inventar. Tortul pentru adulți și nu, nu-i tot pentru problema și s-a rezolvat asta. Trebuie să existe două grupuri. Grupul lor, dar uite și tu la final la ea, uite-te drăgălaș la ea. E mai față. Fiecare ce-i cu față. Ai găsit-o. Și prințesa ta. Că am trecut puțin prea repede. Cum? Indiferent că de-aia uita să dai din gură la un moment dat, a venit Mariana să în moment ce nu vă intră, tot nu poate. Te uiți acolo în oglindă și tu și practică noastră. You'll be easy.
bine, ha, ce faci? Păi nu așa, rezumerit nu disperat. Hai, ajuta, hai! Bine mi-a plăcut foarte tare. Asta mi-a plăcut o dată. Voi, mișcarea asta cadată. Darius, păi tu te uiți după ea? Păi eu, tu ești tablou sau ești acolo? Hai! Cine urmează? Hai, haide! Golul! Tu nu ești, tu le faci semn, la revedere, Sara, tu le faci semn, salut. Cam asta e, da? Încearcă să găsești o chestie mecanică, știi? Și la bum, pambara, bum, cu pumul de bum, pambara, bum. Lenișcați, niciunul nu mai clipește acum. Lenișcați. Bandă. This is where we are, come enjoy the fun, we go party like me. Deci el face parte, el e un tablou. Da? Nu-l mângâi pe el pe cap, pentru că el devine un personaj atunci. Deci tabloul, sprijină-te de tablou, să văd dacă ai înțeles. Așa. Foarte bine. Bravo! Eu zic să începem în forță.